fost depășit. Acum Iliuța. Masă curba, vine și Vasile. Vine Vasile, uite-l. Iliuța are avans de vreo 6 minute înainte. Înaintează cu tupeu și vine dintr-o curbă foarte strânsă, executată pe dreapta și alunecă un pic, dar se redresează foarte rapid și acum vine Vasile din urmă în forță. Dovește un pic parafesul, dar nu e problemă, el mereu este în situații mai grele de atât. În următoarele secunde o să-l vedeți pe Iliuța care se apropie tot bine, de toată frumusețea aici la arenele din Kaufbeuren, din Maulstetten, la karting, se execută cele mai tari manevre care s-au văzut în toată istoria kartului. Iliuța vine foarte tare de pe partea dreaptă și e într-o curbă foarte strânsă, se represează foarte bine, urmat de încă doi coechipieri, de Vasile, lasă-l lovească foarte tare, cu mare viteză trece Iliuța, bom! Bravo, băi! Și urmează și Vasile, uite-l pe Vasile! Este favoritul acestei curse, favoritul nostru, Vasile din Vaslui, de unde ești? Din Vaslui, de unde ești plana alea, hai să continuăm mai departe din comentariu unde Iliuța se află într-o manevră foarte periculoasă, aceeași curbă executată cu mare drag de el și pe barotoneală trece foarte leger. Uite și pe Vasile la aceeași curbă a avut un pic câteva probleme, dar Iliuța e foarte încrezător în el și mai înaintează de săvârșit de toată echipa concurentă la acest spectacol. Vasile se concentrează, dar nu unde a ajuns în această curbă, a pierdut câteva secunde și a rămas în urmă față de Iliuța. Putem spune că Iliuța este un pic mai bun astăzi, are noroc, nu știu, în mașina lui merge mai bine, înaintează cu mare tupeu și da, se descurcă foarte bine cu și. Vasile a pierdut terenul în ultima fază. Uitați pe Iliuța din nou, trece cu mare, e favoritul nostru în seara asta. Deci, Vasile și-a pierdut, se vede, toată victoria pe care și-o planificat de fapt. Și alunecă iar își pierde 2 secunde. Deci, nu mai are nicio șansă, putem spune așa. Din păcate, Vasile al nostru nu mai are șansă să câștige cupa în seara asta. Dar foarte mândri suntem de Iliuța Ometiță, care ușor o să avanseze și o să ajungă ultimul coechipier, deci are o rundă avans. El este în prim plan acum, se discută foarte bine, curbele care dă multora dificultate. Și apoi vine din nou într-o curbă foarte strânsă, foarte elegant se descurcă, iar Vasile mereu are probleme la această curbă, la fiecare executare, da, pierde vreo 2 secunde, dar nu e problemă, are balta peste, nu? Vine Iliuța, el este ultimul coechipier, avem aici arhitect. Acum se apropie Iliuța, dar ar trebui să încetineze, altfel va fi penalizat, pentru că s-au aprins în luminile galbene. Trebuie să încetineze, pentru că altfel se poate întâmpla și alte cele. În sfârșit, ultimul coechipier este ajuns de Iliuța la o diferență de o rundă avans. Vasile, da, parcă s-a descurcat un pic mai bine în curva asta, dar chiar a lovit și uimit și el, se uită la parapet și nu știe ce se întâmplă. Probabil în capul lui este un cutremur total, dar am încredere în el că va termina cu brio toată această echipă. Da, deci Iliuța, da, ce mai e favoritul nostru. Are o rundă avans față de toți ceilalți și înaintează de săvârșit.
Avem un prim plan pe Vasile, din nou aceeași curbă, executată cu foarte mare eleganță de data asta, cu toate că de fiecare dată i-a dat probleme. Îl avem acum un prim plan pe Iliuță, el ține cu galben, urmat de un alt coechipier, urmat de alți 3 coechipieri și uitați Iliuță, câtă onoare, câtă mâncie trebuie să fie pe el cu o rundă avans față de toată lumea. Da, deci el este favoritul meu în seara asta. Pe chestia asta va trebui să dea o ladă de bere, pentru că vedem pe Vasile iarăși aceeași problemă, în aceeași curbă. De fiecare dată, da, nu se poate. E o zi proastă lui, da, să vedeți da, a pierdut foarte mult. Un avans de vreo 15 secunde față de Iliuță, care este favoritul, și vedeți în continuare foarte, foarte pozitiv, conduce mare eleganță, cu toate că nu are permis și nu a condus prea mult mașini, cum a făcut-o și Vasile, dar este foarte încrezător pe el. Și pentru aceasta va fi, da, de data asta a fost ceva frumos, mai bine executată această performanță curbă. Este largă, dar destul de strânsă, peste, să zicem, 200 de grade și e destul de dificil, adevăr, dar nu și pentru Iliuță al nostru. Iliuță, unde este Iliuță, a intrat la boxe, dar Iliuță a intrat la boxe, dar de ce? Nu știu. Sau va fi o confuzie. Totuși el a fost, nu știu de ce a intrat la boxe, a pierdut teren, dar nu cred că va fi o problemă. Acum este în spatele lui Vasile, Vasile care este depășit în continuare de alt coechipier al lui, vine Iliuță din spate, cu mare viteză, s-ar putea să-l ajungă din urmă pe Vasile, care se ține destul de bine în ultimele runde și pot să spun că are deja avans față de cum a fost acum câteva secunde. Iliuță pot să spun că a pierdut câteva secunde față de Vasile, dar îl vedem în continuare pe Vasile, de data asta foarte încrezător și un pic excepțional și din partea lui Iliuță. Amândoi trebuie să descurcă foarte bine pe ultima rundă. Acum este ultima rundă, cele 8 minute sunt aproape pe sfârșite, dar cum vă spuneam, totuși Iliuță a fost mai bun, toate că va pierde, nu va mai avea nicio șansă să-l depășească pe Vasile, dar este de înțeles, a avut o problemă mecanică și a trebuit să intre la boxe. Da, în momentul acesta este amândoi la boxe și vom vedea care a fost problema lui. Îi vom lua un interviu foarte scurt, pentru că, din câte știu eu, cât de ambițios e, își vrea revanșa și o să mai dea o tură. Vom vedea care au fost problemele și bănuiesc că mecanice, psihice, nu cred că e dement, nebun. Vom vedea imediat, o să dea un interviu și vom posta toată informația pe care o să o preluăm direct de la ei și urmărim în continuare o altă rundă cu 8 coechipieri demn Soleil, unii începători, unii profesioniști, avem și 2 fete, copii, vede că sunt de toate vârstele, să vedem, acum se ridică, trenii de Formula 1, vor veni și ne vom lua interviu. Sper să mai avem spațiu, memorie, vom vedea imediat ce s-a întâmplat, sunt foarte curios. Nu știu cât de bine se aude, că este un zgomot infernal aici, dar eu continui să comentez tocmai pentru a da viața acestui videoclip. Da,
Ce s-a întâmplat, domnul Iliuță? Dar eu am ieșit că am crezut că e gata, că clipeau becul Da, de roșu. deci ai crezut că e gata. Deci nu se poate. Ei avem un prim plan pe cei mai buni șoferi din țara asta. Am ieșit și nu am ajuns înapoi, îți dai seama, el a făcut 2 turi. Bravo, felicitări! Felicitări, o cursă minunată!